Am revenit, dragii noștri, aici, în direct, la Matinal pe Roți și, cum am obișnuit de fiecare dată, pe ultima oră a matinalului, de fiecare dată avem un invitat. Ei bine, astăzi ne-a călcat pragul aici, la Matinal pe Roți, domnul Apostolis Cordulas, care este agent imobiliar, dar cu care eu vreau să vorbesc așa și alte chestii, pentru că, având în vedere tema emisiunii noastre de astăzi, viața la oraș versus viața la țară, eu sunt curioasă ce se întâmplă și în Grecia vis-a-vis de anumite regiuni de la oraș sau de la țară. Bună dimineața, bine ați venit! Bună dimineața, bine v-am găsit! Este colegul meu Mircea, să fac cunoștință. Încântat, încântat de cunoștință. Cam acapara discuția, ca de obicei. Dar mai întâi de toate mă gândesc să ne spuneți puțin așa despre dumneavoastră și de unde a pornit. Dumneavoastră sunteți agent imobiliar. Da. Da? Cine sunteți și cum a pornit pasiunea asta pentru imobiliare? Da. Sunt inginer de meserie, inginer constructor. Am făcut facultate de construcții civile. Uh-huh. Am profesat în domeniul de construcții cu 20 de ani și am făcut treaba de vânzare mai oportunist. Dar cu drag și cu plăcere. Adică mi-a plăcut. Devenind într-o familie de ingineri, am avut un șamblon așa obligatoriu de familie, zic așa, care veniți trebuie... din Grecia. Da. Din Grecia. Din cum Grecia? A venit din Grecia, nu? Din Grecia de unde? Arta se numește orașul. Imediat vom localiza. Coasta de vest. Pe coasta de vest, da. Spre Macedonia de Nord? Lefkada. Lefkada. Macedonia e nord. Macedonia e nord. Da. Mă gândeam spre ce vecin ar fi mai îndreptat, mai degrabă spre Albania? Cumva ca orientare? Spre Italia. Spre Italia? Da. Ok. Nu ca vecin teritorial, ci mai degrabă ca poziționare, da. Spre vestul... Mama mea din Corfu. Păi acum observăm... Da, de acolo și sunt născut acolo. Oricum ar fi, Grecia este frumoasă și recunosc că toate vacanțele mele, majoritatea, le-am făcut în Grecia și parcă încă nu m-am săturat, mai vreau și anul ăsta tot în Grecia să merg. Vă așteptam. Mulțumim frumos. Uite, vezi, Mircea, poate mergem și facem și un matinal de acolo. Eu n-am fost până acum în Grecia. N-ai fost? N-am fost în Grecia, am fost în Spania, am fost în Italia, am fost în Franța și mi-a plăcut foarte mult. Însă... La oraș e aceeași agitație cum e și în București. În Grecia. Da. Orașele mari, da. În Atena, Salamina, cel puțin. Atena. E aceeași agitație. Dar mai la, eu știu, la țară, cum zicem noi în România, viața cum este acolo? Perfectă. Mai liniștită? Perfectă, liniștită. Ai mare aproape, muntele aproape, acolo e chestia aia. Peisajul e superb, da. Adică ambarcațiuni de diferite dimensiuni, bănuiesc că hobby-uri interesante ale oamenilor. Chiar, ce pasiune au oamenii pe insulițele din Grecia? Cu ce își umpleie timpul? Se duc la pește. La pește. Pescuit. Acolo plaja este ca și cum te duce la piață. Toată lumea are... E marea lângă, știi? Exact. Și toată lumea merge la plajă, la mare, se relaxează, mai ales în weekenduri. Dar da, orașele mari sunt și acolo aglomerate. Să revenim la pasiunea pentru imobiliare și vă întreb ce tip de clienți atrageți? Clienții majoritatea vin din recomandări și din marketingul, bineînțeles, dar vin tot tipul de clienți. Există cum sunt și proprietăți. Clienți care vând apartamente, care vând case... vânzători vorbim acum, clienți vânzători. De pildă mai lucrez mai puțin cu cumpărători, fiindcă este nu se pupă, să zic, efortul care faci la nu vânzător. Da, nu rentează și... Aveți reprezentarea exclusivă sau nu? Bineînțeles. Exclusivă. Pe altfel nu poți să faci o vânzare și să reprezinți și singur comision, adică comisionul îl plătește vânzătorul. Altfel, ca cui interesele reprezinți. Dacă ai comision din altă exact, parte, exact. Din două parte. Preferați un client dificil, dar cu un potențial mare de câștig pe tranzacție? În niciun caz. Un client care mă ascultă exact cum face doctorul. Adică eu îi arat indicele de piață
E ca la doctor. Ai fost la doctor, la ortoped. Da. Vezi radiografia, osul e spart. Nu e vina doctorului, e vina situației. La fel e și aici. Îi arată indicele de piață. Dar ați avut clienți mai indisciplinați, așa? Da, bineînțeles, care... I-ați disciplinat? Ați reușit? Sau unii colaborarea? Se... Da. Prezentarea e în așa fel încât să educ clientul. Și aveți grijă că a făcut armata, nu de alta. Ca la armata, așa. Tocmai ce povestea mai devreme. Care a fost cel mai mare obstacol, să spun, pe care l-ați depășit de-a lungul carierei în imobiliare? Convingerile mele. Că... Foarte bună întrebare. Convingerile mele ca cum mă duc din cica prestigiu de inginer, mă duc la imobiliare. La ok, am înțeles. Da. A trebuit să care nu sunt, da. Peste mentalitatea asta, că eu ca inginer s-ar putea să nu mă pliez bine pe această industrie, dar de fapt n-a fost așa, nu? Strict egoistic. Mm-hmm. Cam strict îmi reduc statutul, să zic așa. Mm-hmm. Adică o convingere care n-avea nicio treabă, fiindcă îmi fac treburile cum știu eu, subiectiv, și am încredere în ce fac, și celălalt face treburile cum crede el. E ușor sau e greu pe piața de imobiliare din România? Este ușor când nu te gândești la rezultat și urmezi strict obiectivele tale. Dacă te gândești la rezultat, ca la orice, adică am obiectivul ăsta și nu stau rezultat. Deci o luați etapizat cum ar veni, da. Nu sunteți obsedați de câștigul ăla cât mai rapid și cât mai mare. Nu, trebuie să treceți printr-o serie de procese ca... practic tot deal-ul să ajungă la un bun sfârșit. Da, faze. Exact. Avem faza, prima faza, a doua, vizita inițială, întâlnire de listing. Dar de când ați început să lucrați în imobiliare în România? Nu de mult, dar am lucrat oportunistic înainte, din 2006, să zic așa, oportunistic. În timpul liber, mai umplam. Timpul, dar... Și acum aveți propria companie, să înțeleg. Da, am firma mea și folosesc un sistem cu care lucrez. Că fără sistem nu pot să lucrez. Care sunt tendințele în imobiliare în 2024? Tendințele? Dacă cineva va spune în momentul de față că știe ce o să se întâmple cu piața într-o săptămână... Să nu-l credem. Nu. Nu, dar în 6 luni fluctuație în imobiliare. Nu poate să vă spună nimeni în momentul de față ce o să se întâmple. Depinde din mulți factori. Când faci o analiză comparativă de piață, o faci cu datele care ai aici și acum. Da, și este o piață destul de aglomerată în România, piața de imobiliare, și chiar de ce ar veni cineva la dumneavoastră să vândă o proprietate și nu s-ar duce în altă parte? Pentru modul în care lucrez. Dar care ar fi ăsta? Modul în care lucrez. Sistematic. Reprezentare exclusivă cu sistemul în care îl facem noi înseamnă că stau și mă ocup efectiv și fac un plan de marketing ca agenția sau agentul nu e cel care o să cumpere proprietatea. Agentul face marketing. Și cu marketingul respectiv serios, îl scoți pe piață și încerci să obții cel mai bun preț posibil care suportă piața. Iar prețul acesta este între pragul, să zic așa, superior din cele care sunt concurente și pragul superior celor care sunt spre vânzare. Dar a venit cineva la dumneavoastră să vândă o proprietate cu un preț astronomic și, mă rog, l-ați consiliat în așa fel încât să aibă prețul corect și chiar să-și vândă proprietatea? Bineînțeles, da. Nu, foarte mulți. Mulți, nu? Da. Pentru că, na, toată lumea își dorește să ia mai mult pe proprietatea respectivă. Da, e tentant, e subiectiv. Și eu, dacă aș avea, adică mulți agenți care au proprietățile lor, multe ori nu le vând ei, că
Dar grecii procedează și ei la fel, și supraestimează proprietatea? Bineînțeles. Și sinele. Mă gândesc că la ei poate e chiar puțin mai accentuat acest proces, fiind și împrejurimile alea care te încântă? Da. Dumneavoastră vorbiți acum din perspectiva de un om care stă aici. Da, da, da. Categoric. Un om care stă acolo în permanență, îi se pare normal. Corect, corect, corect. Ce are? Care este cea mai scumpă zonă din Grecia? Multe zone scumpe. De pe lângă Atena. De pe lângă Atena este Vouliagmeni, Pasalimani. De Vouliagmeni știam și eu, da. Dar nu mai știam dacă Glifada, mai este și în momentul de față. Era acum vreo 3-5 ani. Cam așa. Nu pot să nu remarc că vorbiți foarte bine limba română. Sunteți de mult timp stabilit la noi în țară? Da, am 20 de ani. Dar am și facultate. Ce facultate ați făcut? Am făcut universitatea unde m-am pregătit la limba română și la profil tehnic. Uh-huh. După care am intrat la construcții, la facultatea de construcții. 3 ani am făcut cai ferat de drumul poduri și după care m-am transferat la civile și am luat diploma de acolo. Asta e și motivul. V-ați gândit vreodată să vă întoarceți în Grecia ca agent imobiliar? Îmi place aici. Okay. Îmi plac oameni, am un cerc foarte... profesionist de... Și profesionist și cerc de prieteni. Ah, ok. Cu care vibrez și mă simt bine. Și de fapt asta contează foarte, da, foarte important să aveți așa niște oameni deschiși, niște oameni cu idei și cu viziune lângă dumneavoastră. Compania câți angajați are? Compania? Mă rog, firma dumneavoastră. Da. Noi folosim sistemul. Sistemul, sunt vreo 14 fete care lucrează în sistem. 14? Fete. Doar fete? Da. Stați așa puțin, că de aici ai o altă discuție, dar de ce doar fete? Nu ca agent, vorbesc de suport. Așa. De suport. Noi, ca agent, suntem 6. Și ce înseamnă suport? Suportul ce înseamnă office support, cele care dau drumul, să zic așa, la marketing... Trimiți texte, ce se ocupa de... Adică dimineața când mergeți așa, când merge șeful la birou, îl întâmpină 13 fete, ați spus? A, nu, fetele nu sunt aici, sunt în Vâlcea. Păi n-am făcut nimic. Externalizat acest... N-am făcut nimic. S-a stricat. Păi tocmai ce mă gândeam. Plecați și noi pe premiză, da, acum s-a năruit totul. Da. Ce să mai, nu dar știu. De ce n-am pentru că totul merge online acum. Și da. Ați localizat acolo. Da, acolo este și domnul care are sistemul, să zic așa. Uh-huh. Noi lucrăm cu ele, acolo plătim, acolo... Cererea este de case la oraș sau aveți și cerere de case la țară? Că toți suntem pe tema emisiunii. Este categoria diferită de clienți. Clienții care fac relocare din... oraș, uh-huh, în zonele limitrofe sau chiar în alt oraș, mai mult, să zic așa, cei care pleacă din București și chiar am avut, numai anul ăsta am avut 4 clienți vânzători care au făcut relocare la Brașov. Oho! Din care 3 s-au relocat la casa, în zonele limitrofe ale Brașovului, uh-huh, și un cuplu din ei în Brașov, la Brașov, apartament. Deci există. De exemplu, când ne apucăm să, nu știu, să cumpărăm o casă, care ar fi 3 lucruri esențiale, primordiale, la care ar trebui să ne uităm? Când cumperi o casă, este, uh-huh, pur subiectiv. Fiindcă în spatele e o nevoie de cumpărare sau de vânzare. Există o motivație emoțională. Asta este strict. În primul rând, probabil, nu? Că în momentul, da, în care clientul intră în casa respectivă, dacă nu simte el că acolo este acasă pentru el, nu, da, prea e hotărât. Nu? Trebuie să spunem asta. 72... Spuneți, vă rog. 72% din hotărâre de cumpărare sau de vânzare, poate și mai mult, statisticile noastre spun asta, depinde din decizia unei femei.
Normal, ar fi chiar culmea să, de, de să, asta când să ai... depindă de bărbat. Păi femeia stă mai mult în bucătărie, curățenie, nu? Mă deci gândesc. Negocierile cu un burlac sunt ceva mai ușoare. Da, ca pe raționamentul ăsta, da, da. Are template-urile, întrebările respective. Să zic. Da, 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 da. Când e vorba de un cuplu, mai bine să vină femeia singură decât să vină... Corect. Mi se pare normal. Vin eu și după aceea o să o chem și pe doamna. Chiar au fost situații, acum să mai și râdem puțin, să ne mai desinim, au fost situații când dumneavoastră v-ați retras puțin către cei doi, începusem un dialog și un schimb de replici furibund, să zicem, între el și ea? Sistemul care am, să zic așa, sau politica, este în momentul în care faci partea cea mai ușoară, adică hosting, să arăți proprietatea, prezentarea, îi lași în pace. Și deja din momentul în care îmi vezi femeia face... Dă indicațiile. Pune mobilă. Ia, deja în capul ei vede unde... Un piano acolo. Deja știi că se califică, da, ca un potențial cumpărat. Da. Păi da, pianul este... Bebeci, că pianul... Păi pianul este primul obiect decorativ pe care îl pune femeia în casă. Așa cum cântă ea la pian, așa dansează bărbatul. Am dat o explicație plausibilă ce ați rămas așa. Da. Deci pe muzica femeii trebuie să dansăm. Păi, eu sunt tare curioasă dacă... Nu știu, ce cererea este mai mare de case pe pământ sau bloc, apartament la bloc? Cererea în general sau la relocare? În general, în general, apartament. Da. Apartamente. Apartamente și la vânzare, descărcare de stocuri, cum vorbim noi, în terminologia noastră, descărcarea de stocuri e mai rapidă la apartamente. Uh-huh. După care case, după care terenuri. Da, ați vândut vreodată vreo casă inteligentă? High-tech? Uh-huh. Da. Da? Da. Și care a fost prețul? 630 de mii. În ce zonă? În București? Da, zona nordului. Da. În intravilanul orașului sau în... În foarte intravilanul orașului. În nord. Am înțeles. Între da. Șosea Caranfil și șosea nordului. Deci, da, deci cartierul francez. La bogați, ca să zic așa. Da. La bogați. Cum credeți că va evolua piața imobiliară în România în următorii 5 ani? Noi am mai discutat cu cineva din domeniu și înțelegem că e posibil să urmeze o cerere din ce în ce mai mare către casele ecologice. Dacă luăm după politica europeană, s-ar putea să fie și niște impuneri ecologice. Adică, de exemplu, în Grecia acum îți cere la autorizare ca să fie zero emisii. Zero emisii, să fie autonomă. Am înțeles. Dacă începem de la emisii, mergem în altă parte. Avioanele ce fac? Da, corect. Care să fie cât de cât mai autonomă, adică să pui fotovoltaice, să pui panouri solare, să pui pentru apa caldă, să folosești niște anumite materiale la izolarea casei, etc. Care ar fi factorii care determină vânzarea unei proprietăți? Vânzarea? Ce întrebare frumoasă! Da. Factorii care determină vânzarea sunt 5, în care 2 sunt controlabili, 3 sunt controlabili, 2 nu. Vorbim de locația care e de facto și finanțarea, adică cum știi cum o să vină cumpărătorul. Ceilalți 3 sunt controlabili și astea sunt. Nimic altceva, nu e mare filosofie. Filosofia e să știi să faci. Prima este marketingul, care depinde de noi, cum se prezintă proprietatea, care depinde de proprietari, și celălalt este prețul. Corect. Acum tot am vorbit despre imobiliare, despre cum vindem, cum cumpărăm, cum ne... Da, eu vreau să pun o întrebare mai personală, așa. Care a fost primul fel de mâncare românească pe care l-a mâncat Apostolis Cordulas când a venit în România? Pam, pam. MBS? Cu specific românesc. Da. MBS. A.K.A. mămăliguță cu brânză și smântână? Sarmale. Am avut o reținere față de mămăligă. Am mâncat după vreo 3 ani, cred.
De ce? Vă rugăm să ne spuneți de ce. Pentru că și bulgarii manifestă aceeași... Să înțeleg că nu vă place culoarea galbenă, este un pic spre gelozie. Noi îl avem și în mijlocul tricolorului, așa că ne raportăm mereu la galben. Fantastic, da. Fantastică presupunerea. S-ar putea, nu ce știu. Ce zodie sunteți? Văsător. Încântat. Deci nu să crede așa ceva, sunt vărsător. Înconjurată de ianuarie? Vărsători. Vărsător de ianuarie? 31. 30! Nu cred incredibil, așa ceva. N-am mai... Deci nu, n-ai cum așa. Sunt înconjurată de vărsători. Dar care este mâncarea din România pe care o mâncați cu plăcere? Care vă place acum? Îmi plac sarmalele moldovenești. Ala mai mari, așa, nu? Mai mici? Moldovenești? Da, mai mici. Și alea mai mari sunt? Cred că spre zona Munteniei. Am mâncat din zona Ploieștiului niște sormăloaie din două, gata. La noi vreo 6-7. Mai mici. Da. Și ador bulzul. Nu trebuia să am reacție, să mi-ați făcut o poftă de amănăbunit. Da. Adică asta înseamnă că în momentul în care am început să mănânc mamalică, am înțeles este... ce am pierdut. Care este, mă gândesc că sunteți de ceva ani în România și ați reușit să mai mergeți așa prin țară. Care ar fi zona care vă place cel mai mult? Zona? Uh-huh. Zona în care, dintr-o întâmplare fericită, am și terenuri ale mele. Așa. Este zona Dâmbovicioară. Uh-huh. Cheile Dâmbovicioare, mai ales. Și... Împrejurimile. Șirinea și mai mult Ciocanul. Aveți terenuri pe care aveți de gând să construiți ceva? Să faceți, eu știu, vreo pensiune, ceva? Pentru... Da, aș vrea. Da? Încă mă gândeam că poate aveți pur și simplu să vă construiți o casă acolo. Și asta. Că tot am intrat în zona întrebărilor personale, ce vă place și ce nu vă place la români? Ce îmi place? Da. Așa, am avut noroc, să zic așa, să trăiesc prin România și să mă hibrizez. În felul ăsta am avut șansa să văd care sunt complexele noastre și care sunt complexele aici. Să fiu observator. După care să merg pe acceptare. Și pe o parte și pe cealaltă parte. Ați remarcat asemănări mari între noi și greci, între noi și noastră? Bineînțeles, în primul rând, ceea ne salvează și ne unește este educația, felul de educație care avem de acasă, educația creștină și principiile. Da, și mie, deși n-am fost în Grecia, dar am cunoscut greci, mi s-au părut cam din regiune extrem de asemănători cu noi. Da, sunt. Da. În obiceiuri, până și în mimica feței, în cum gesticulăm, poate noi puțin mai mult, poate că grecii sunt puțin mai reținuți în a gesticula. Noi ne mai folosim de mâini, dar nici și ca greci, italienii. Și greci. Și vreau să spun când se apucă să vorbească, când se apucă să vorbească grecul. Vorbește așa de parcă te ceartă. Eu îți spun pentru că eu am lucrat o perioadă cu greci. Da, cu oameni care erau din Grecia, dar mă rog, stăteau în... Da, salutări rodicăi, da. Așa. Și da, într-adevăr, în momentul în care se apucă să vorbească, ai impresia că te ceartă, știi? Dar așa vorbesc ei, au sângele ăla, da, temperamental. Femeile românce față de femeile din Grecia, cum vi se pare? Mai puțin rele. În Grecia sunt rele? Probabil asta care a spus dumneavoastră, temperamentul e mai așa, sunt mai posesive. Și cele din România sunt poate un pic mai calde, spun, mai altfel, din punct de vedere temperamental? Grecoșele sunt mai temperamentale. Femeile din România sunt mai... Mai sentimentale. La fel sentimentale sunt și grecoșele, doar că sunt mai posesive. Dar ce v-a atras să vă îndrăgostiți în România? Conjunctura în care eram în situația când am terminat liceul acolo. Uh-huh. Și am venit să studiez. Sunteți căsătorit cu o româncă, nu? Păi nu scapă nimeni. Remarc stilul ăsta de umor mai degrabă serios, dar are eficiență. Pe mine m-ați amuzat foarte tare acum chestia asta.
Bă, cred că voi româncele aveți într-adevăr un soi de farmec, pentru că pică sub acest farmec și italieni, și greci, și spanioli, și francezi. Picăm și noi, normal, doar că... Normal că pică, punem piciorul pe gâtul tuturor, dacă ia, uite, normal. Uite-te și tu frumos, uite-te puțin așa la femeia, da, româncă. Uite, ca să fie și mai corect, ar trebui ca săptămâna viitoare să avem invitat un român însurat cu o grecoaică, să ne zică și el experiența lui cu grecoaica. Total diferit. Da? Diferite mentalități. Am înțeles. Și la italien, la grecoace, adică am studiat să văd așa un pic treaba asta. Da, da, așa cum știu să se distreze grecii, bine, și românii, că și românii sunt foarte abili, da, în ale distracției. Da. Dar uite, de exemplu, mie îmi place foarte mult să merg la buzuchea. La buzuchea aia veche, ați nu? Ați fost? Da, de foarte mult. Eu sunt fan Grecia. Da. Fan. Bine, da, e adevărat, în insula Creta am fost de cele mai multe ori, în Atena, pe lângă Atena. Nu-mi place. Dar distracțiile sunt senzaționale. Spuneți-mi, vă rog, ce este buzuchea? Buzuchea. Buzuchea, dacă luăm motamo, este instrumentul acela tradițional grecesc, okay, 8 corzi sau 4 perechi de corzi, să zic așa, tradițional. Acum, când zici buzuchea, te gândești la restaurant. Da. Okay. Mergi la un local în care unde se cântă, cânta, se cântă buzuchea, se cântă cântăreții cunoscuți. Un cântăreț din România preferat aveți? Cântare, mai mulți. Care? Bine. Îmi place Dan Bittman, melodie, Holograf, să zic așa. Da? Da. Îmi place 10, Călin Chiriac. Nu? Și de la Direcția 5. Ah, ok. Mm-hmm. Ați venit chiar în perioada în care ei erau, dacă nu mă înșel, nu, figurile din muzică cele mai prezente. Ați zis că ați, da, venit acum 20 de ani în România, deci în 1974, glumesc evident, cam atunci erau ei în topul, în topul melodiilor ascultate. Dar în 1974, la nivel de idee, probabil. Că cu fix 30 de ani înainte de a mă naște, da. Și nici nu știu dacă eram la nivel de idee. Acum părinții mei să-mi răspundă prin mesaj la 07, glumea. Păi nu, că tatăl tău tot timpul ți răspunde și, da, mulțumim că este tot timpul alături, cred, de că, mine și se uită. Da, dacă vrei, vei sugera o întrebare despre Grecia, te rog să o faci, tată. Eu vreau să vă întreb, munte sau mare? Ce vă place mai mult? Ambele. Ambele. Ambele spuneți din cauza faptului că în Grecia chiar se întâmplă să fie ambele, una lângă alta? Foarte frumos. Da, la noi nu se întâmplă așa. Da, atunci muntele. Muntele. Da. La noi, de la munte până la mare, aș vreo 4 ore totuși, 4 ore jumate, 5. Din păcate, da, pierzi foarte mult pe drum. Zona rurală în România este superbă. Și relieful este, și surprizele peisagistice care ai sunt aparte. Te rog să-mi permiți, Caterina, să-l întreb ceva pe domnul nostru invitat, mai ales că e din Grecia. Știm noi românii să facem turism? Acum da. Serios? Da. Și, dar și acum 20 de ani existau grupuri care știau. Ați vorbit de peisajele rurale superbe de la noi din țară. Știm noi să le valorificăm sau nu prea aducem infrastructură până acolo? Nu? Da, infrastructura este un mare obstacol. Mai ales de unde să începem. Vrei să îți faci un prieten din Tesaloniki grec și vrei să-l duci în Apuseni. Cam cum o să vadă el și cum o să se simtă când mergem pe drumuri județene, comunale? O să aibă cel mai probabil o părere puțin stricată? Din păcate. N-ați vrea să vă răspund. Am înțeles. Dar adică e o problemă cu drumul. Dar trebuie să notăm faptul că s-au mișcat foarte repede la A0 acum, deci. Ah, ok. Dacă aș vrea să merg în Grecia, ce nu ar trebui să ratez și să merg neapărat să văd? Bă, contactul cu oameni. Și ca și obiectiv turistic, ce ar trebui să merg să văd în Grecia? S-a combinat marea. Bine, noi când zicem marea, voi ziceți de plajă. Asta e diferent. Noi vorbim strict de apă. Uh-huh. De nimic altceva. S-a combinat și partea istorică
și partea de plăcere. Ca și obiectiv turistic, partea istorică, ce ar trebui să merg să văd neapărat în Grecia? Olimpia, unde se făceau jocurile olimpice. Da. Teatru antic din Epidavros. Panteonul. Care e absolut, deci rămâi de acustica, de peisajul. Mai vreau să vă întreb un lucru. Noi suntem puțin, cu ghilimelele de rigoare, obsedați de istoria și de trecutul nostru național. Cum se raportează grecii la istoria lor? Grecii din prezent. Cum se raportează, da. Adică suntem urmașii unui popor foarte mare, a unei civilizații care a pornit democrația și zi de zi acționăm în baza acestor lucruri? Foarte frumoasă întrebare. Da, există două categorii. O categorie care zice eu sunt acolo și nu fac nimic și o categorie care ești acolo, dar trebuie să mergi cât mai sus să te atingi de ei. Trebuie să faci ceva ca să mergi acolo, ca să ajungi la nivelul lor, să zic. La nivelul lor nici de cât. Grecii sunt foarte conservatori în asta, pentru că ei știu să vândă efectiv o piatră. O piatră, din piatra aia fac un obiectiv turistic. E o chestie foarte importantă și ar trebui să preluăm și noi chestia asta de la ei, să știm să facem turism și să ne vindem și noi frumusețile și tot ce avem în țara asta, pentru că, slavă Domnului, avem unde să mergem, avem ce să vedem și de ce să nu valorificăm toată chestia asta? Exact, nu? De-aia v-am întrebat, pentru că voiam să facem o comparație. Că așa pare, exact cum a spus Cătălina, că la dumneavoastră în țară se poate face dintr-o bucată uriașă de bazalt un monument istoric vizitat de mii de oameni, pe când la noi poate o biserică veche de 350 de ani din Maramureș, prima biserică făcută din lemn, creștin-ortodox în spațiul ăsta, e nevizitat în nordul țării. Da, este un segment de în care trebuie să fie sprijinit, să zic așa. Apropo de biserici care ați spus, la mine în oraș sunt 29 de biserici bizantine din secolul XI până la secolul XIII. Și asta e un alt, trecem în alt gen de turism. Turism istoric. Creștin. Și asta poate să fie o combinație. Adică faci creștin, istoria antică și plăcerea. Și buzuchea. Vreau să tragem o scurtă concluzie așa. Viața la țară sau la oraș? Scurt. Depinde în ce situație este. Dacă ai copii mici, din păcate ești condiționat de oraș. Mai corect. De mașină sau trăsură? Întrebări fulge. Mașina, clar. Unde vă găsim? Ne găsiți în Cotroceni, strada Ana Davila. Și pe rețelele de socializare? Pe Instagram. Instagram. Da. Mulțumim tare mult pentru că ați fost astăzi la noi, la Matinal pe Roți. Vă așteptăm cu drag și altă dată. Pentru că tema emisiunii noastre astăzi a fost viața la țară versus viața la oraș, avem și sfatul zilei, care este: trăiește frumos oriunde locuiești. Exact. Că ești la țară, că ești la oraș, important este să trăiești frumos, să gândești frumos, să încerci pe cât poți să trăiești sănătos, nu? Da. Oriunde ai locuit, așteptăm în fiecare dimineață alături de noi, de la 7 la 10, aici la Sens TV, la Matinal pe Roți, pentru că numărul nostru de WhatsApp este întotdeauna deschis pentru telespectatori. Ne vedem mâine! De la 7! Mâine! Pa, pa!